Bună, eu vreau să vă zic să vă abonați la canalul lui Val Infinit și lui K2, pentru că ei sunt unii dintre cei mai buni youtuberi care sunt în clasa mea. Bun, eu sunt al doilea cel mai bun youtuber și aș vrea să vă abonați și la ei, să dați un like și să scrieți în comentarii. Și am vrut să vă zic că Silviu face vloguri și Minecraft și Vali face jocuri. Da, el are un canal de gaming. Și dacă mai vreți episoade de la mine, atunci să îmi scrieți în comentarii să mai fac episoade. Bun. Și cred că o să fac și eu mâine un vlog împreună cu un prieten de-al meu, dar nu sunt sigur că poate are treabă și de aia. Știți că unii oameni mai au treabă și bun, și dacă vreți să vedeți ce jocuri am eu, puteți să îmi scrieți la comentarii. Dacă vreți pagina mea de Facebook dacă vreți pagina lui Silviu de Facebook, să îmi scrieți în comentarii și tot așa. Bun, eu o să vreau să vă zic că acest videoclip nu l-am făcut pentru ca să mă joc pe jocul acesta și ca să vă zic de canalurile de YouTube și de canalul meu de YouTube. Și acest video o să-l pun mâine pe YouTube sau să-l postez sau să-l distribui. Și poate să facem un vlog cu Vali. Și dacă vreți să mă căutați pe Roblox, să știți că mă cheamă Vasiliani Andr, de la Vasiliu Ianis Andrei.
ce mai vreau să vă zic. Dacă mai vreți episoade, să-mi scrieți în comentarii și ne vedem data viitoare. Pa, pa!